Și bine am găsit la un nou episod de Minecraft. Astăzi o să jucăm, adică o să încercăm să batem Minecraft-ul pentru prima dată. Nu l-am bătut niciodată în viața mea, nici pe creativ aproape, nu l-am găsit Stronghold-ul, nu l-am reușit să găsesc, dar astăzi vreau să fac o excepție pe Survival Mode să vedem dacă încercăm, adică, să batem Minecraft-ul. Hai să vedem, fraților. Și așa, începe să tăiem niște copaci. Am tăiat acest copac și hai să facem niște unelte de lemn. Da, am zis să nu fac toate uneltele de lemn de prima, o să fac doar un pic și să iau niște stone. Am pus uneltele de stone și scuzați-mă dacă vorbesc așa, sunt un pic răcit. Hai să luăm niște mâncare acum. Coal, am găsit coal. Bine și noi coal-ul ăsta forță de aici, nu uitați să dați un like și un follow. Luăm și ciuperci. Hai să luăm și ciuperci. Bomba. Oh my god, ce e? Am găsit o barcă de aia care are chesturi. Oh my god, bro. Hai să vedem ce e în ea. Da. Atât. Cred că mai e unul. Nu. Hai să le facem și noi un pat repede. E invers, nu? Nu, e corect ce am făcut. Și cam atât a fost cu acest episod. Hai să vă iau la o gură de aer. Așa frumos. Și cam atât a fost și cu episodul ăsta. Ne vedem în celălalt episod. Deci hai să vedem ce am făcut în episodul acesta. Am adunat lemn, am adunat mâncare, am luat coal și ne-am făcut uneltele de stone. Și să nu uităm de această fishing rod. Să ne facem și o lumânare. Să ne băgăm în umirea noastră casuță. Și ne vedem data viitoare la un nou episod. Ok, că o să apăsez chiar mâine. La revedere!